Bun. Acum... Da, post recording, bun. Deci am dat drumul la înregistrare. Ok. Deci, în exemplele pe care le discutăm noi, bazele de date în general sunt în Excel. Da, puteți folosi și alt format, așa, eu așa m-am obișnuit. Bun. Aveți baza de date pe care v-am trimis-o ca attachment în unul din mesajele anterioare, da? Deci, e aceeași bază pe care o folosesc și eu în exemplu de față, Vaccinare București, se chema. Așa, bun. Am dat... câteodată ia câteva secunde dacă sunt bazele de date mai mari. Așa. Bun. Aici... deci avem județul, localitatea, codul SIRUTA, care e cod de localitate admin. Poate sunteți familiar deja, poate nu. Bun, și aici o chestie importantă pe care trebuie să o facem. Nu mă întrebați de ce, îl puteți întreba pe Matei. Știe el să vă explice mai bine, dar trebuie să facem ca să ne iasă, să-i spunem la SIRUTA că ăsta este string. Da? Deci, vedeți, la variabila SIRUTA dăm click pe DS sau cum se cheamă ăsta, așa, și se apare meniul ăsta și îi zicem string. Bun. Deci acum este string. Ok. Așa, și acum, deci asta este baza de date în Excel cu rata vaccinării. Ok. Acum ne trebuie o nouă bază de date, da, ca să facem harta propriu-zisă. Deci mergem la Add, dăm click pe Add și vrem un spatial file, care este baza aia de date imensă pe care n-am putut să vă trimit pentru că zip e 50 de mega, după ce care este termenul tehnic, unzipuim, așa, un furculision. Bun, după ajunge la aproape 200 de mega. Ok, deci spatial file, dăm aici, se cheamă JSON, așa, cu bază de date de genul ăsta. Puteți să faceți hărți la Statele Unite. Deci, singura problemă este să avem acces la bazele de date. Altfel, cum putem să facem bază de date cu România, putem să facem cu orice țară dacă avem datele cu pricina. Ok, deci o deschidem și pe asta. Așa. Și acum vrem să le combinăm. Da? Deci mergem la baza asta de date în JSON. Bun, și acum trebuie să așteptăm un picuț, am spus. Ei, poate să țină 20-30 de secunde. Așteptăm, așteptăm, așteptăm. Sau chiar 40, bun. Ok. Așa. Și acum tablou vrea să știe care e cumva elementul comun, da, după care unificăm. Ei, numele diferă, dar este același, deci în baza asta de date în Excel este... nu, aici, scuze. Deci aici, select a field și selectăm SIRUTA. Iar dincoace, tot SIRUTA este, numai că se cheamă netcode. Da? Pentru cei din afara României care nu știu ce e ruta, cheamă netcode. Bun. Netcode. Code, așa, și acum mai spunem update. Și iarăși așteptăm. Iară poate să țină, nu știu, 10, 15, 20, 30 de secunde, dar în cele din urmă
va întâmpla și chestia asta. Asta este ultimul pas de la partea mai plicticoasă. După ce am făcut și acest ultim pas, mergem la partea mai distractivă, făcutul hărții propriu-zis. Bun, ok. Ei, acum avem o bază de date unificată, da, cu informația și din Excel și de la aia cu informația geografică, să spunem, da? Și acum mergem la Sheet 1. Sheet 1 e oarecum seamănă cu un Excel, dar în sensul că avem mai multe file. Bun, așa. Mergem la Sheet 1. Ei, și aici, primul pas, da, vrem să facem harta. Da. Și atunci mergem la, vedeți aici în meniul ăsta, la Geometry. Alegem Geometry și îl punem la Detail. Ok, între timp, sper că dumneavoastră nu mă auziți decât pe mine, dar eu între timp o să opresc muzica care îmi place, numai că e un pic cam tare pentru urechile mele. Așa. Bun. Și acum avem o hartă a României la nivel de localitate/comună. Da? Deci tot ce vedem aici. Bun, și acum trebuie să-i spunem la tablou care sunt așa. Deci vrem name. Vedeți aici, name e numele localității. Bun. Punem și ăsta la detail. Ok, și county, unde era? Aici era county, bun. Iarăși punem și pe county la detail. Ok, și acum când mergem cu șoarecele mouse ne plimbăm pe hartă, vedeți, apare la fiecare numele și localitate, da? Deci aici avem localitatea Cluj din județul Cluj. Bun. Și, în fine, ultima chestie care e musai, că în contextul de față vrem să facem harta să o colorăm cu rata vaccinării, deci avem acoperirea vaccinală. Așa. În procent și mergem la color, la culoare. Și acum ne va colora harta după rata vaccinării. Ok. Default-ul, dacă nu-i spunem altfel, întotdeauna e albastru ăsta, cred că e albastru, habar n-am. Ca orice bărbat care se respectă, sunt un picuț cam daltonist la culori, adică le văd, dar nu le recunosc. Da? Bun. Ei, în contextul de față, am vrea să facem o hartă în două culori, da? De la roșu închis pentru localitățile cu rată de vaccinare foarte redusă, la un verde închis cu cele cu rată de vaccinare cea mai bună. Da? Și atunci mergem la Colors și mergem la Edit Colors și spunem, aveți aici, meniul nu este infinit ca în alte contexte, da? Sunt multe combinații de culori, da? Deci putem alege altă culoare sau combinații de culori, da? Vedeți aici. Bun. Și parcă în contextul ăsta cel mai intuitiv ar fi red-green diverging. Red-green, așa. Aici e red-green diverging. Bun. Și ok. Ei, dacă în loc harta asta, în loc să fie ceva de bine când avem numere înalte, ar fi fost ceva de rău, deci, de exemplu, să zicem că n-ar fi fost rata vaccinării, ar fi fost rata infecțiilor sau ceva de genul ăsta, atunci, ca numerele mari să fie cele cu roșu,
am putea să alegem, vedeți aici, în meniu avem reversed, da? Ok. E un exemplu ipotetic. Bun. Ei, dacă, repet, dacă am fi vorbit de rata infecțiilor, nu de rata vaccinării. Ei, și acum Clujul și Bucureștiul ar sta în teorie bine. Clujul nu stă foarte bine. Nu vorbim aici de vaccinare. În momentul de față, rata infecțiilor în Cluj e printre cele mai mari, dar dat fiind că aici e vaccinare, bun, nu vrem reversed. Așa. Deci, unclicuim, dezclicuim pentru rata vaccinării. Ok. Și ce vedem este că sunt puține localități cu verde și majoritatea sunt cu roșii. Unde e, asta va fi, vedeți aici, edit colors. Vedeți aici. Bănuiesc că ce pune tablou este media pe țară, da? Și atunci majoritatea sunt sub medie. Mă rog, cum se poate asta? Păi, probabil. Nu știu, n-am stat să mă uit cu atenție. Poate să fie din cauza că, bun, dacă ai Clujul și chiar și Clujul și alte orașe mari, plus Bucureștiul, care sunt peste, da, chiar dacă sunt numai câteva cazuri, populația poate să treacă, faptul că sunt mari, orașe mari, trag media în sus. Ok. În fine, și acum, ultimul pas care nu e musai să-l faceți, dar la hărțile, cei care vă decideți că vreți să faceți hărți, de exemplu, electorale sau mai știu eu ce, pentru atlasul electoral, pentru practică, bla bla, atunci acolo va trebui să faceți. Dumneavoastră, poate pentru uzul propriu, vă place harta așa cum este. Ei, preferința mea este să dispară vecinii, mă rog, nu la modul că dăm cu bomba atomică în unguri și în moldoveni și în ucraineni, ci la modul că o să dispară de pe harta asta. Da? Bun. Și atunci mergem la map. Aici vedeți în meniu de sus și map layers. Sunt câteva straturi, să le spun, nu știu cum să le traduc altfel. Vedeți aici, la stânga. Și atunci sunt câteva care apar, default-ul ăsta este și noi le debifăm pe toate. Și atunci va rămâne doar harta României, iar vecinii nu o să mai apară. State border și așa, da? După ce le-am debifat pe toate, va rămâne doar harta României. Ok, iar în fine, ultimul pas, acum este să salvăm ce am făcut. Save to tablou public, cred, din ce mi-aduc aminte, ce povesteam cu Matei, e o chestie un picuț mai complicată, care în alte contexte poate să fie util, dar momentan nu intrăm la chestiile complicate, le ținem pe chestiile simple, dar save to tablou public, deci nu as. Așa, bun, îi dăm un nume, da, probabil deja o să fie a 5-a sau a 6-a hartă curată vaccinării în contul meu, dar înțelegeți, e de dragul exercițiu. Rata vaccinării 5 noiembrie. Între timp, sigur, e măcar o bază de dată de pe la începutul lui decembrie și dacă nu e deja una și de la începutul ianuarie în curând va fi disponibilă. E un site cu informații despre vaccinare, dar datele sunt publice, de acolo le-a copiat și le-a salvat Matei. Da, din păcate sunt într-un format cam ostil pentru user, adică e un PDF de unde trebuie să le copiez, iar numele localităților sunt un picuț așa, și atunci a trebuit un picuț de lucru. Altfel, numai o secundă, vă rog să mă scuzați, că a venit doar un minut, revin în 30 de secunde, o clipă.
punem mult. O să trec cândva zilele astea pe la tine. Mersi mult. No. Bun. Scuze. Am rezolvat. Bun. Rată vaccinare 5 noiembrie 2021. Am putea să zicem în paranteză rata vaccinării și în paranteză procente sau whatever. În fine, nu contează. Așa, i-am dat save și acum îl salvează, după cum vedeți, se chinuie un picuț pentru că e o hartă mare, adică nu pare mare, dar dacă sunt mii de cazuri, e volumul de informație un picuț mai mare decât dacă am făcut județe sau. Ok, și acum vedeți contul meu de tablou, presupun, da? Îndată. Rata vaccinării, da? Acum se vede. Bun. Și acum, după ce am salvat-o pe tablou, mergem, vedeți aici e download, iar aici la download, dacă nu dați restricții, apare și baza de date. Deci este salvată. Din ce mi-amintesc, puteți să la setări, dacă dintr-un motiv sau altul aveți o bază de date la care țineți, vreți să faceți harta sau graficul sau ce faceți public, dar nu vreți să dați acces, că știu eu, ați lucrat la baza de date și vreți să o mai folosiți sau așa, parcă se poate restricționa accesul la, în fine. Bun. Image, data, poate să fie PDF, sau un PowerPoint sau Tableau Workbook, e un format specific. Da. Așa cum nu știu, documentele sunt Word, Excel-ul este XLS și așa mai departe. Tableau Workbook mai este ceva de genul. Cum se cheamă? Workbook, mă rog. Bun, în fine, nu contează. Deci, se poate, și acum dacă dați download, îl descarcă local, da, pe laptopul, pe calculatorul dumneavoastră, mă rog. Așa. Vedeți aici rata vaccinării TBV, da, TVBX. Este formatul specific Tableau, dar putem să-l salvăm și ca numai o clipă. Așa. De exemplu, image, atunci va fi PNG, da. Ca PNG îl salvează. Bun. Și cam asta este tot. Încă hărți de genul ăsta la nivel de localitate sunt picuți mai complicate, trebuie mai mulți pași, că trebuie unite două baze de date. La nivel de județ e și mai simplu, da, aveți doar un Excel unde e numele județului și baza de date, adică variabila pe care o doriți, nu știu, vot sau rată vaccinare la nivel de județ și așa mai departe, deci e mai simplu, da, de făcut. Bun, așa, pentru întâlnirile viitoare, cei la care veți dori să continuați, o să fie câteva întâlniri cam așa în semestru 2, zicem, când reîncepe într-o formă sau alta. Cine știe, dacă este fezabil, poate o să avem și câteva întâlniri față în față, dar alea pot să fie format mixt, adică dacă sunt câțiva colegi în Cluj care doresc să ne vedem față în față, încercăm să vedem dacă se poate, e fezabil și ni se dă voie, dar acelea o să fie și pe Zoom, da? Deci, așa, și vor fi exemplele pe care le vom discuta, multe din ele, o să fie legate de, sau, cum să zic, o să fie niște exemple interesante, sper eu. Ia să vi le și spun aici. Da.
Deci, de exemplu, exemple din științe politice, săriți, ăsta va fi și un soi de manual de metode oarecum să-i spunem, va fi research design în științe sociale, dar și în medicină, deci exemple și din științe sociale, dar și din medicină. Aici sunt din prima categorie, da. Iar din a doua categorie o să fie și exemple legate de vaccinare și istoria vaccinurilor și acum ajungând până în zilele noastre la ce se întâmplă cu vaccinurile. Bun. Și exemple legate, exemple legate din istoria medicinei legate de holeră, da, e iarăși un exemplu faimos de pe la mijlocul secolului XIX, unde un medic, îl chema Ignaz Semmelweis, a avut ideea foarte originală că s-ar putea să fie o idee bună ca medicii să se spele pe mâini înainte de a intra în sălile de operație. Da, iar toți colegii lui s-au supărat pe el. Da, ăsta e un exemplu faimos, așa, o să putem discuta și pe asta. Bun, iar toate graficele, toate pe care le vom discuta la exemplele astea, după care o să vedem cum le putem reface în tablou. Așa. Bun. Cam asta este ideea sau ideile, chestiile pe care m-am gândit eu să le facem cu ilustrări în tablou. Acum e rândul dumneavoastră să întrebați, să lămurim orice nelămuriri pe care le aveți. Bun, evident că dacă vă mai vin idei pe parcurs, puteți să întrebați via e-mail sau la întâlnirile viitoare, așa, da? Până Am o atunci, întrebare, de exemplu, da, spuneți. când exportăm, dumneavoastră o să aveți nevoie tot timpul ca noi să exportăm ca imagine sau alt format? Bună întrebare. Ideal va fi să le salvați și dumneavoastră pentru casă, așa. Dar probabil cel mai simplu în perspectivă va fi pur și simplu, deci pe atlasul electoral când va fi în lucru. Cum mi-l imaginez eu, va fi pur și simplu o pagină de web unde o să punem link-uri către... și atunci, nu doar că pe documentul respectiv va fi tablou, așa, graficul acesta, harta aceasta a fost făcută de Andrei Goia. Și efectiv link-ul va duce la pagina dumneavoastră, da? Și atunci e și mai simplu, adică și ca să primiți credit deplin, da? Adică cine va merge la pagina colegului care a făcut harta respectivă și atunci o să se și vadă, da? Cine ce a făcut. Deci, practic, atlasul electoral o să mai discut și cu colegul de la București. Deci, există domeniul există deja. Un coleg de la București, Claudiu Tufiș, a cumpărat domeniul în urmă cu vreun an sau doi, doar că încă nu e conținut
Se cheamă atlaselectoral.ro. Deci, pe site-ul propriu-zis, cum mă gândesc eu, va fi foarte puțin. Vor fi doar niște documente, știu eu, documente sau pagini web, dar conținutul va fi în altă parte. Da? Conținutul va fi pe paginile contributorilor la atlasul respectiv. Da? Cam așa îl gândesc eu. Însă, bun, e o idee bună să le salvați și local, că știți cum e. Se mai uită adrese, se mai pierd conturi. Pică serverul de la tablou și după aia zicem, aoleu, unde s-au dus cele câteva zeci sau sute de hărți și, adică, bun. Însă, forma și cea mai simplă și care în mod formal și funcțional vă dă dumneavoastră, vă va da credit de plin pentru munca pe care o faceți, va fi să fie niște linkuri către paginile dumneavoastră de pe serverul tablou public. Da. Ok, am alte. Și puteți dumneavoastră să vă gândiți la exemple care vi se par interesante, și exemple în sine, dar și tipuri de grafice. Da? Și aici, dacă vă mai vin ceva idei, dați de exemplu ceva interesant, dar asta n-am reușit încă să fac rost de date, dar în principiu, cum se chema? La Wall Street Journal, parcă la Wall Street Journal, așa. Asta e Sun Vaccines, imagini. Așa, asta e. Sunt niște grafice un picuț mai vechi de acum câțiva ani, dar sunt faimoase, heatmap, așa se cheamă asta. Deci, aici ce vedeți, da, sunt cele 50 de state americane și aici vedem efectul vaccinelor. Da? De exemplu, la ăsta, Pojar, cred că e measles, așa. După ce s-a introdus vaccinul, da, vedem că aici erau multe cazuri, da, asta presupun că e pe CDC vaccine. Da, scrie aici pe 100.000 de locuitori. Da. Ok, și roșu închis sunt cele mai multe, nu știu ce. Și după ce s-au introdus vaccinurile, da, vedem aici că practic boala a dispărut. Da. Deci e o ilustrare grafică foarte clară și intuitivă la cum, așa se cheamă graficele de genul ăsta, se cheamă heatmap. Bun, dacă reușim să punem mâna pe date, am putea să refacem și graficele astea. Da? Odată l-am rugat pe Matei și s-a prins cum să fac și grafice de genul ăsta. Deci, bun, tablou public face zeci de mii de chestii, adică Matei a lucrat de ani de zile, dar tot e așa, doar ceva la suprafață, probabil un 1% din câte știu. Deci, după ce o să începeți și dumneavoastră să lucrați, dacă vi se pare interesant și așa, o să puteți învăța la ani de zile chestii care se pot face. Ok. Bun.
cred că și dumneavoastră ați prefera ca întâlnirea următoare să fie după sesiune, da? Însă, până atunci, cine are vreme și vrea, poate să înceapă să lucreze, da? Ați văzut. Vă puteți duce și la pagina mea acolo sunt mai multe exemple. Pe YouTube am pus deja tutoriale cu alte. În general, momentan sunt hărți, dar planul este să fie și evident, bun, am tot făcut hărți, diverse tipuri de hărți. România la nivel de localitate, la nivel de județe, aveți exemple acolo, hărți din Statele Unite, doar acolo e un picuț mai complicat, în principiu, că trebuie și lucra la bază, dar ideea e aceeași, da? Cum facem hărți cu România la nivel de localitate, facem în Statele Unite la nivel de county, să zicem, cu rata vaccinării sau cu comportament electoral, cu votul sau cu mai știu eu ce. Sau hărți, harta lumii cu rata vaccinării sau cu democrație în lume sau diverse alte chestii. Da. Bun. Alte întrebări sau nelămuriri? Am întrebat niște colegi dacă mai pot participa, chiar dacă nu au putut să intre la întâlnirea de astăzi. Da, bineînțeles, evident, păi exact asta este ideea, adică categoric. Ok, mulțumesc, o să-i anunț. Da, aș mai dori eu să știu, deci practic noi putem deja să începem să ne familiarizăm și poate chiar să lucrăm, să producem hărți sau așa. Ce doresc eu să știu este, ideea ar fi să facem niște hărți practic care nu mai sunt deja făcute, deci ceva nou, astfel încât să se pună, să se ia în considerare pentru munca noastră. Atunci când, pentru eliberarea adeverinței. Da, bun. Dacă sunt niște hărți făcute, sunt unii colegi, din anii mai mari sau care au terminat deja sau care au mai făcut. Bun. Dacă hărțile respective sunt făcute, o să încerc să intru în contact cu cei care au mai lucrat deja și să le spun, uitați, bun, să zicem că sunt făcute, dar trebuie refăcute sau trebuie refăcut titlul sau așa ca să le noi folosim. Asta ar fi singura, dacă sunt, sau eu, în cazul în care am făcut eu niște hărți, de exemplu, da, le găsiți la nivel de... Aia nu e absolut niciun fel de problemă. Acelea puteți dumneavoastră să le refaceți. Singura chestie este că trebuie să povestim înainte, inclusiv hărțile pe care, să zicem, le-ați găsi pe contul meu de tablou, poate între timp m-a răzgândit să zic, eu știu, e făcut PSD-ul cu, habar n-am, cu verde sau cu albastru și vrem să-l facem cu roșu, da? Ceva de genul ăsta. Bun. Dar altfel, dacă le-am făcut eu, acolo chiar că nu e nicio problemă. Adică alea le puteți reface liniștiți, dacă aveți. Doar, cum ziceam, trebuie să povestim în prealabil ca să ne înțelegem care este formatul. Adică titlul se poate reface foarte ușor. Titlul ia 10-15 secunde, adică mergeți. Însă, dacă ați făcut cu o culoare și am vrea cu altă culoare, da, e un pic mai complicat. Da. Deci, asta ar fi ce trebuie să discutăm. Altfel, da, puteți începe de pe acum. Cei care
doresc, dar zic, bun, acum și în semestru 2, acum e sesiune, în semestru 2 o să fim ocupați cu altele, aș prefera să lucrez peste vară. Puteți să lucrați peste vară. Deci nu e o cerință formală când trebuie să faceți, cum trebuie să faceți. Dacă ar fi colegi, să zicem, din anul 2, acolo, că ei au nevoie de adeverință în iunie, acum. Da? Pentru dumneavoastră, pentru anul 1, nu e... Flexibilitatea este mult mai mare. Și dacă începem să facem hărți noi, să spun așa, care n-au mai fost făcute până acum sau așa, cam ar trebui să fie pe un domeniu anume sau pur și simplu orice dorim noi sau încât să fie și relevant? Da, ideal ar fi să fie hărți electorale. Pentru acestea, dacă găsiți din bazele de date, adică le descărcați din contul meu sau găsiți tutoriale, la unele din tutoriale de pe YouTube pe care le-am făcut eu, sunt linkuri către bazele de date aferente. Dar asta putem discuta. Sigur că pe lângă acestea, da, ar fi bine și pentru dumneavoastră, ar fi interesant și aveți, mă rog, mai mult de câștigat dacă faceți diverse. Da? Deci, pentru practică ne înțelegem. Sau dumneavoastră, dacă aveți, careva dintre dumneavoastră aveți deja idei, spuneți, bun, aș vrea să fac harta X, harta Y, harta Z. Și discutăm ce și cum. De ce spun și partea cu hărțile electorale? Să zic, ca să fie un produs, știți, să existe undeva. Uitați, în timp, în câțiva ani, 1 an, 2, 3, poate să fie atlasul electoral al României cu toate alegerile din ultimii 30 de ani. Da? Chestie care, bun, ar fi o chestie faină, ar fi într-un singur loc și ar fi contribuția dumneavoastră la știința politică, la științele sociale din România. Adică ar fi o chestie, ca să puteți să ziceți, bun, eu am fost unul dintre cei care am făcut atlasul electoral al României. Însă, da, pe lângă asta, sigur că e interesant și să mai fie și alte tipuri de hărți. Și în principal vorbim despre hărți la nivelul României. În principal, da, doar că e sigur că puteți să fiți interesați, să mai faceți câteva hărți în plus. Deci, da, o hartă, eu știu, ceva cu Europa, o hartă, 2 cu alte țări, o hartă a lumii, da, ca să fie un picuț mai variată. Da, în principal, da, o să fie România. Da. Deci o combinație din cele două. Pentru, să zicem, ca să faceți cota pentru practică, doar că asta nu arde în clipa de față, asta se mai poate discuta exact care o să fie cerințele minimale pentru o adeverință sau pentru 2. Așa, mă gândesc la ceva de genul, nu știu, 20 de hărți cu România, din care, nu știu, 10 la nivel de județ, 10 la nivel de localitate, plus încă câteva, 4-5 hărți sau 10 cu restul lumii. Da? O hartă, 2 cu alte țări, o hartă cu Europa, o hartă cu lumea. Da. Bazele de date, în principal, le primiți de la mine. Da. Sigur, asta, dacă aveți ceva
care vi se pare interesant. Deci sunt unele care sunt relativ ușor de făcut, adică sunt baze de date care sunt disponibile, da? În diverse locuri. Da? Asta o să discutăm mai în detaliu la întâlnirile viitoare. Adică Deci, și asta e o chestie interesantă și pentru dumneavoastră, da? Adică nu vă fac eu doar așa. Vreți să scrieți o lucrare pe o anumită temă. Bun. Cum faceți? Păi, mergeți și căutați o bază de date. Da? Și faceți grafic sau hartă folosindu-vă de datele respective. Deci, și experiența asta este la fel de utilă ca și făcutul hărților pe o bază de date, hărți sau grafice pe o bază de date care e deja disponibilă undeva. Da, vreți să mai spuneți ceva, să adăugi? Da, vreau doar să spun că, practic, dacă dorim o bază de date pe anume ceva, vă întrebăm pe dumneavoastră și ne-o dați. Dacă e disponibilă, da, sigur. Da. Bun. Și dacă mai sunt întrebări, alte întrebări, nelămuriri, sugestii. Deci, în principiu, următoarea întâlnire o să fie după sesiune cândva. Da. Însă, până atunci, dacă vă mai vin idei, dacă mai aveți întrebări sau așa, putem să-mi scrieți și dacă e o chestie care se aplică doar persoanei care mă întreabă, colegii care mă întreabă, o să răspund individual. O să fie o chestie care e utilă la toată lumea și atunci o să răspund, nu o să răspund individual, o să spun, uitați, cineva a ridicat problema asta, are întrebarea asta, răspunsul pentru toată lumea este acesta. Și să vă... Eu am zis vineri la 3, deci în cazul de față, pentru că părea, să nu fie nici în weekend, dar să părea o fereastră așa mai liberă pentru toată lumea, nu doar pentru anul întâi și pentru restul anilor. Dar, în principiu, nu trebuie să fie vineri la 3, poate să fie în altă zi la altă oră. Da? Deci vă puteți dumneavoastră înțelege și poate să fie, adică oricum, încă nici nu știm care va fi orarul în semestrul 2. Deci, evident că ăsta va fi un considerent major. Adică nu o să spun rămâne vineri la 3, dacă cumva se nimerește să fie un curs fix atunci. Adică deci va fi în funcție de preferințele dumneavoastră și de orarul din semestrul 2. Bun. Dacă mai era vreo întrebare. Ok. Dacă nu, mulțumesc pentru atenție. Ținem legătura via
via e-mail în săptămânile următoare și ne înțelegem când va fi următoarea întâlnire, da, undeva pe la mijlocul februarie, după sesiune. La revedere! Mulțumim! O zi bună. Mulțumim și noi. La La revedere! revedere! La revedere! La revedere!